Mariuca era atât de obrază, până să numai cu un an, eram mulți. Și că erai tu, era aia Albatel Haile, era și aia Gotrii, ca Plăcișleac, acolo la Ionică Moraru, toți, nu știu, era și la Nanina. La Florit? La Florit, dar nu eram, că toți Tantivale, nu eram mic. Să fac ele nuntă. Iar el făcea nuntă, ce, caruța în șură, scos toate straile din casă, piernile, și le juca din șură și le punea în caruță. Una ce marele s-a dat. La urmă, mama a fost făcută, era luni, așa, făcut sâmbătă în cuptor, placinti, cu ghișni, pâine, și făcea cu nu, era pâine ca amul. Da, da. Și a scos pâine atât și a rupt-o și o zvârleam la băiat, și zvârleam colacul. Când au venit la Blaia, era mai mare, un om din țară și o văzut, așa, a venit mama, băiat, eu cu o botă, nu și-o făcit, în fondul șurii, urcam și doar în mireasa cu nirile și o mieză pe lume și amură, dar asta lui Nicola de la Sfântul ăsta de oratomă, când mă întâlnesc cu ea, tot râgem cum juca ei pe veastre și comedile. Și făceam pe o soi, morți, punea prafuri, nuntă cu Nanina era Niri. Noi nu-i plângeam mai Islanda, el era mai leacă, așa și Dar Nanina cine era? Aici un băiet era? Da, băieta, Nanina, așa, o lăsea zita, om, la 8 de ani. Făceam și niri și mireasă, și făceam știam de acasă, curam câte de acasă, ce puneam, făceam masă, pe o ceva acolo, sta la Dar strigam din gură acolo. Strigau! E mici, cântau, dar striga. Dar umblam în pădure toamna acolo, făceam pădure și coroană, ca să treacă, să intra așa. S-a avut copilărie frumoasă. Da, când ne-aduc aminte. Am mereu la voi, ce spunea, că moșneagul era Gingiș, moșneagul. Ea nu era, era bună. Mâniosul, Caterina era bună pe mine. Meream, dar eu încemeam de el, de Mâniosul. De ce el era mai... Era un nacrit, așa. Era un moșneagul. De asta îi spunea Mâniosul. Era Mâniosul în continuu, nu? Și apoi, doar altul omul meream, când era ea, s-a dus odată, doar altul omul nu la o nuntă, în costum. Dar uite cât de bine le spune vai. Și ne-am dus bunica mea, știți bunica, ce bătrână, nu mama. Apoi ea a lăsat o casă cu băiatul la altul. Că ea avea o casuță, era cam strâmtuță. Cu fiorul, noaptea am dormit pe acolo, chipul pe lume, jucam, nu știu, ascundeam apă, foc. O lumină de lume. Bunica cu o botă, nu știu atât, era mult. Ia, unul, una alta. Și făceam ghihlei, și pe ea și cu cocuțe. Și îngropam, făcea și de cârpi. Era ploi și îngropam la hotar mama ploi, speai ploile. Boceau aia, Adriana asta, așa bocea. Bocitul s-auzea din sat, când veneam acasă, întreba, ce voi copii, ce voi comiezi, era pe o soie acolo. Cum Adriana bocete, ca adevăratele? Da, bocitul, da. Dacă nu murim ăsta și minte, era acolo, Genta. Nu mai știi. Nu, cred că eram duce la... Meream la Ciocârlan, face o muri baba. Dacă ea o știi pe baba, ce bătrână lui Ciocârlan, era neagră pe o... Da. Meream era, dar Ciocârlan era jingă și avea lucra în casă, cu strat. Apoi pazeam neagră. Numai acolo stam, Ciocârlan, sărea la mâini, bă, tatăl-o, Meream, dar nu, zice, neam. Ciocârlan să fie tatăl lui Ciocârlan aici, care era la Nu, era moșul Adriani. Ciocârlanul nu mă fac. Eu mă gândeam la Ciocârlan care... Genta, Vasile Mihailu, auzi, George, eu mă gândeam la Ciocârlan aici, care sărând mașa la Retuca acolo, știi că o sat, un om care făcea fază la Todirești, eu am fost contabil la... Eram domnișoară, la bază, la Todirești. Valeria Cilinii, care Ciocârlan era? Era, cred că... George! Tațu, Valeria. Care l-au accidentat trenul, ce a... Vasile Ionică Morariu, Cozvaș. Nu, Ciocârlan îi spunea.
care are o fată, fata lui pocăit, e adventistă. De la masă să vezi tu, ultima casă, când mergi, de la masă să vezi tu ca pe uliță, ultima casă pe dreapta, că nu mai e cealaltă, până la linia ferată. Acolo stat un George Aniță. Ha, George, ha, mai Gio, Ciocârlan. Ha, mai Gio. Da, tot Ciocârlan era. Da. El... L-o tăia trenul acolo, în rampă. Da? Gata.